Într-o seară, într-o noapte de Crăciun, în Betleemul Iudeea, după cum păstorii spun, bunul Iosif și Maria de departe a venit și s-a întâmplat acolo ceva nemaipomenit. S-a născut pruncul sfânt, face vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. S-a născut pruncul sfânt, face vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Magii au venit atunci când soarele a pus, au smihnă și tămâie, pentru prunc i-au adus. Steaua revărsa lumina, început asupra lor, și ținându-se de mână, îngerii cântau în cor. S-a născut pruncul sfânt, face vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. S-a născut pruncul sfânt, face vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Ce vă spun acum e o poveste de Crăciun, deși au trecut ani mulți, mai mult de 2000. Dar așa Crăciunul are pentru toată lumea rost, să vă fie cald în suflet. Spune, Matei, cum a fost? S-a născut pruncul sfânt, face vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți